very carefully. Bun găsit! Pe măsură ce omul a devenit tot mai conștient de ingeniozitatea sa, a încercat să construiască, să inventeze unelte tot mai sofisticate care să-i reducă tot mai mult aportul la muncile periculoase, plicticoase sau, de ce nu, dezagreabile. Acest impuls irezistibil a culminat astăzi cu robotica, acea știință a atribuirii de capabilități umane roboților. Încheiam săptămâna trecută emisiunea dedicată roboților cu o întrebare. Vor reuși ei să ne înlocuiască în fabricile și uzinele de mâine și să constituie astfel un fel de utopie a roboților, o robotopie? În emisiunea de astăzi vom încerca să aprofundăm această idee, plecând de la constatarea că în fabricile și uzinele de astăzi tot mai mult se lucrează în zumzetul și zgomotul roboților. Așa cum am văzut săptămâna trecută, chiar dacă oamenii de știință și inginerii au creat încă pe deplin companionul mecanic pe care ni l-am dorit întotdeauna și de care vorbește literatura de inspecție, s-au apropiat foarte mult de realizarea lui. Și deși astăzi cei mai buni roboți nu depășesc complexitatea sistemului nervos al unui copil de 12 luni, și-au găsit deja o nișă profitabilă în societatea contemporană sub forma așa zisilor roboți. Nevoia prestată de sporirea productivității muncii și de obținerea unor produse finite, calitativ uniforme, a forțat industria să se orienteze din ce în ce mai mult spre utilizarea lor. Potrivit specialiștilor de la Robot America, robotul industrial este un manipulator de programare destinat de plasării materialelor, pieselor, lucrurilor, dar dispozitive de specialitate, potrivit unor predeterminate. Fabricație flexibilă, care permite specializarea lor aproape instantanee pentru efectuarea numai puțin de 3.000 de operații diferite. Robotul poate fi definit ca un dispozitiv complet autocontrolabil, alcătuit din unități electronice, electrice sau mecanice, într-un cuvânt, o mașină proiectată să funcționeze în locul unui agent viu a unui operator uman. Tocmai acest sens de muncitor capabil și conștiincios a făcut atât de important conceptul de robot. Astăzi însă, majoritatea roboților întâlniți în fabrici nu seamănă deloc cu oameni. De fapt, sunt simple mașini proiectate să îndeplinească anumite sarcini bine precizate, majoritatea în domeniul fabricației, iar în ultima vreme, din ce în ce mai mult și în alte domenii. Acest sudor extrem de meticulos și subminicios a fost filmat pe banda de asamblare cabine a uzinei de autocamioane Roman din Brașov. Uneori mai lucrează în paralel cu operatorii umani, dar de fiecare dată, cabinele asamblate de el sunt mai îngrijit finisate, mai rezistente și, până la urmă, mai ieftine. În uzinele constructoare de automobile, majoritatea roboților stau de regulă de-a lungul liniilor de asamblare și îndeplinesc diverse operații, precum sudura, vopsirea sau chiar controlul final al calității produselor. Japonia este astăzi liderul incontestabil atât în fabricarea cât și în utilizarea roboților, majoritatea lor fiind întâlniți pe liniile de asamblat automobile. Acest robot, de exemplu, este dotat cu un senzor ce acționează asemenea ochiului. Cu ajutorul lui,
el scanează de la pedalierul automobilului și aplică izolațiile în condiții necesare, mai rapid și mai bine decât un muncitor calificat cu 20 de ani de timp. Colegul său poate distinge și poate vopsi în 27 de culori, iar brațul lui nu obosește practic niciodată. Microprocesoarele sunt esențiale pentru industria calculatoarelor. Legăturile lor din aur, sub circuit un fir de păr, trebuie slipite pe contacte mai mici de 1 mm pătrat. În decurs de o oră, un robot poate asambla 1500 de astfel de microprocesoare, în timp ce un muncitor calificat i-ar lua pe puțin 2 zile de lucru încordat. De altfel, roboții testează astăzi o paletă extrem de variată de activități. Lucrează în locuri neplăcute și poluate, precum scotitoriile, vopsitoriile și secțiile de acoperire metalice, înlocuiesc brațele muncitorilor la ridicarea pieselor grele, îndeplinesc munci periculoase lucrând cu materiale toxice sau participă în delicatul proces al asamblării componentelor microelectronice. Versatilitatea lor este de acum considerabilă. Dotați cu o prindere adecvată, pot manipula cele mai delicate materiale sau piese. O performanță neașteptată se anunță posibilă prin dezvoltarea mâinii unui robot industrial. Brațul acestui robot are 8 încheieturi și este, de asemenea, rezultatul unor cercetări aprofundate a morfologiei brațului uman. Robotul este prevăzut cu senzori optici și de presiune și își controlează degetele prin 25 de cabluri subțiri. Ele se îndoaie când senzorii sunt apăsați, iar senzorul este de asemenea activat când obiectul se mișcă, determinând astfel robotul să-și întărească strângerea. Studiul mișcării degetelor și brațelor flexibile au dus recent la crearea de roboți specializați pentru îngrijirea persoanelor bolnave sau handicapate, roboți întâlniți tot mai frecvent în spitalele și clinicile japoneze. Each arm has 9 degrees of freedom. Procesul de asamblare presupune recunoașterea diferitelor subansamble și legarea lor în produsul finit pe baza unui desen memorat în mintea electronică a robotului. Este un domeniu în care roboții au pătruns relativ recent, pe măsura sporirii gradului lor de inteligență,
dar felul cum se descurcă ne îndreptățe speranța că foarte curând ne vor exclude din fabricile automate ale viitorului. Întrebarea firească cu care aș încerca să debutăm emisiunea din această seară ar fi în ce măsură roboții ar putea să ne înlocuiască complet în fabricile și uzinele viitorului. Este o perspectivă viabilă, realizabilă în viitorul apropiat? În viitorul apropiat, nu. Și nici în viitorul îndepărtat nu pot să înlocuiască complet omul, pentru că capacitatea lor de a rezolva probleme tehnice este impusă prin programare de către creatorul lor, adică omul, cel care l-a gândit, l-a realizat și l-a pus să lucreze. Desigur că vor fi, eu știu, succese în domeniul inteligenței artificiale, vor fi succese în domeniul miniaturizării roboților și a componentelor acestora, dar reproducerea fidelă a creierului, a intuiției și a inteligenței umane, nu cred că va putea fi atinsă atât de repede, poate nici în secolul următor. Bine, dar va fi nevoie de toate aceste calități umane în fabrica și uzina viitorului? Evident că nu în toate. Nu în toate. Eu știu că poate să culeagă un lan de porumb sau să culeagă o livadă de portocale, ai nevoie de un robot, dar nu chiar atât de inteligent. Să îți automatizeze complet o linie de fabricație de automobile, se poate. Dar și această întreprindere trebuie să dispună de un director, de un portar, de o echipă de service și mai ales creierul, echipa de programatori care să facă softurile necesare pentru implementarea și reprogramarea roboților pentru diversele faze și cicluri de lucru. Deci nu ne-ar mai rămâne doar funcția de director în fabricile și uzinile viitorului. Într-o primă aproximație, da. Spuneți. Da. Eu aș vrea să completez pe colegul meu și să spun că la nivelul de cunoaștere actual, când omul n-a perceput foarte bine ce se întâmplă la nivelul creierului său, e greu să spunem că putem crea un robot care să înlocuiască integral operatorul uman. Sigur că cercetările duc spre a înțelege mai mult cum se comportă mintea umană și aș vrea să menționez aici preocuparea la nivelul tehnicii de calcul de a crea acele sisteme de generația 6-a care încearcă să creeze calculatoare bazate pe comportamentul creierului uman, pe inteligență moleculară. Și cercetări în acest sens sunt. Atunci când vom reuși să înțelegem foarte bine ce se întâmplă la nivelul creierului uman, atunci când vom realiza din punct de vedere tehnologic un sistem cu atâtea grade de libertate pe care le are omul, poate ca sistemul pe care îl creăm să fie foarte performant și să preia foarte multe din funcțiile operatorului uman. Dar etapa este departe. Această etapă cred eu că este departe. Nu înseamnă că cercetările nu se duc în această direcție. Dorim să creăm acele sisteme care să ne înlocuiască pentru muncile foarte dificile, foarte grele. La activitatea de creație, părerea personală este că rămâne omul cu prioritate maximă. Sisteme cu grade de libertate. Se vor crea roboți, fără îndoială, cu tot mai mult de grade de libertate. Dar nu asta e problema. Noi nu avem nevoie la ora actuală de roboți care să-și judece singur activitatea, ci să o îndeplinească. Noi, la ora actuală și pe o multă lungă perioadă de timp, de 10-20 de ani, avem nevoie de roboți productivi, nu de roboți care cu autoperfecționare. Decizional. Nici într-un caz. Nu se lucrează nicăieri. Sigur, unii au în vedere generația 7-a și a 8-a, dar numai că nu se investesc bani, pentru că nu se prevede o rentabilizare. Există o butadă care pornește la un mare specialist în domeniu, care a fost întrebat dacă întrevede o limită ultima. 10, 20, 30, 50 și vor imita creierul uman și așa mai departe. Deci totul este perfect, dar un robot nu se va îndoi niciodată de eficiența și rezultatele activității lui. Iar dacă facem prin absurd un robot capabil de îndoială,
El nu se va îndoi de îndoiala lui. Deci va rămâne totdeauna pe scara activității umane locul în care cercetătorul, specialistul se întreabă nemulțumit de ceea ce a făcut, ce poate să facă mai departe. Asta ține de cu totul alt tip de creații în care intervine și intuiție și har și alte lucruri. Dar îmi permite să vă spun o scurtă butadă care o să ne facă iarăși de nou mai realist. Se spune că din universul galactic sfârșit a sosit un vehicul spațial care urmărește ce se întâmplă pe Terra, iar șeful vehiculului, cercetătorul care a urmărit investigarea, transmite raportul ce a constatat și spune că specia asta teriană pe care o constată este foarte organizată, este foarte metodică, de a urmărit îndelung, de la distanță de sute de kilometri, cum merg, cum înaintează, de pildă. Este o specie dotată cu roți, care înaintează pe roți, care își semnalizează disciplinată direcția, care cedează politicos la intersecții. A intrat în întreprindere și specia teriană lucrează într-un ritm, nu se întrerup nici măcar pentru fumat, nu iau pauze de lucrul ăsta. Specia teriană este asta, e foarte înțeleaptă, e foarte avansată. Nu înțelegem de ce și-au creat niște roboței care să-i ajute în diferite activități, bipezi, când e majoritatea sunt pe stabili, cu mare stabilitate specia, și acest roboței bipezi încurcă totul. Intervin în toate lucrurile. Sunt cei care, în general, demontează tot eșafodajul de exactitate și de raționalitate al acestei planete. Credem că, într-un viitor contact, trebuie să-i sfătuim să distrugă, să renunțe definitiv la acest roboței bipezi. Eu v-aș propune să urmărim în continuare un scurt documentar despre felul în care va evolua o asemenea fabrică de mâine, în care am putea să fim înlocuiți aproape în întregime. Se estimează că în jurul anului 2010, puterea de calcul a unui singur procesor o va depăși pe cea a tuturor computerelor existente acum pe Pământ. Va fi elementul esențial ce se așteaptă pentru construirea de roboți inteligenți de dimensiuni microscopice. Pe de altă parte, micromașinile din siliciu care au apărut deja de mai mulți ani și despre care am vorbit într-o recentă emisiune de știință, vor avea și ele un impact decisiv asupra roboților, pentru că le vor oferi o densitate de senzor, de organe de simț, similare cu cea întâlnită în lumea insectelor. În gândac de bucătărie, de exemplu, are numai pe Dar pentru ca actualele micromașini să devină într-adevăr utile, ar trebui să mai supere o micșorare de cel puțin 1000 de ori, să ajungă la nivelul nanometrilor. Adică exact ca să primit nanotehnologie. Construirea de mașini la nivel nanometrilor. Să ne imaginăm pentru o clipă o fabrică super miniaturizată care lucrează roboți de dimensiuni nanometrice. Mii de asemenea microfabrici ar putea asambla într-o primă fază microroboți constructori. Microroboți care ar clădi, ar asambla orice obiect prin rearanjarea domnilor oricăror materiale s-ar pune la dispoziție. Astfel de nanoroboți ar asigura reciclarea ideală și ultimă de vreme ce ar putea transforma orice. Ceea ce este considerat la un moment dat cu noi, deșeu, de pildă, se aruncă în fabrica nanometrică și într-o clipă nanoroboții asamblează o șopa nouă. Sau ar putea rearanja chiar și atomii organismului uman. Pe această simulare de construcție se poate vedea cum funcționează o asemenea fabrică nanometrică. De construirea de
ce roboții s-ar proiecta și construi singuri, toate uzinele ar putea deveni pașate. În cele din urmă, toți vom ajunge șomeri. Arthur C. Clarke, celebru profet al științei, este de părere că acest lucru se va petrece destul de curând. Quite frankly, in about half a century at the most, I can see little role for human beings as workers. And then perhaps we can live as human beings, but how are we going to get from here to there? I just don't know. There's going to be a period of turbulence ahead of us as more and more workers are unemployed, as more and more things are made simply and automatically. I don't know how we're going to cope with this revolutionary change. You know, work was a fairly recent invention in human history. Primitive men never worked. Hunter-gatherers, even now, the few that are left, do very little work. They hunt for their food, which is often quite good fun. Then they sit the rest of the day chatting and doing art and making works of art. This has been the pattern through most of human history, or prehistory. It was not until the development of agriculture, which meant we had to do things at fixed times, and later on, of course, the production line that worked with a capital W dominated the human race. So one of the great problems of the future is going to be the disinvention of work. O lume în care roboții fac toate lucrurile și își folosesc inteligența lor artificială pentru a îmbunătăți produsele nu ar fi atât de stranie pe cât fac. În fapt, n-ar fi prea diferită de lumea în care strămoșii nu știu dacă te vreau de atunci când trăiau în timpul de mărturi și curgători. În toată această perioadă îndelungată, a funcționat o economie naturală, complet independentă, pe care astăzi o numim ecologie. Singura activitate a omului atunci consta doar în a lua din natură tot ceea ce avea nevoie pentru supraviețuire. De fapt, de când omul a început să se ocupe de roboți, celul a fost eliberarea lui de muncile grele și de semnizie din fabrici sau repetitive în gospodărie. Ideea a fost ca ei să fie puși la muncă. Teama că vom construi roboți superputernici și superinteligenți care vor avea grijă de orice și care vor munci în locul nostru este tot mai ridicol. Ceea ce se va întâmpla cu adevărat nu va fi o competiție. Ei vor face ceea ce pot mai bine, iar oamenii la fel. Vor privi mai mult la televizor, vor citi, vor naviga în super rețele informatice ale vremii, își vor ridica nivelul spiritual, cu alte cuvinte, vor trăi cu adevărat. Cu fiecare zi ce trece, pretutinde din lume, roboții se mută din laboratoare și intră în viața noastră practică. Astăzi sunt inventariați peste 650.000 și rata de înmulțire a lor este extrem de ridicată. Roboticienii consideră că reprezintă deja masa critică necesară pentru țelul final, crearea unui om artificial. Dar este un asemenea țel în mod necesar și în lucru bun? Pericolul de a construi roboți cu performanțe fizice și intelectuale prea mari avertizează Merlin Minsky, cunoscut și benefician și roboticia american, este că nu vom fi niciodată sigur, nu vor face ceea ce nu ne convine. Mitul ucenicului vrăjitor care a scăpat de sub control propria creație este mult prea înrădăcinat în mintea noastră. Filmul Colossus ilustrează foarte bine acest lucru. Calculatorul Colossus aude tot, vede tot, controlează toate sistemele de apărare. Dar când acest monstru fără creier a devenit stăpânul omului, rezultatul este catastrofal. Isaac Asimov, părintele spiritual al roboților, a meditat și el acum 50 de ani la această dilemă fundamentală pentru destinul omului și a găsit o rezolvare de nevoie celebră a spiritualilor trebuiți ale roboticii implantate în capul locului inițiale trebuiți a oricărui robot. What did he say? I'm rather embarrassed, General Solo, but it appears you are to be the main course at a banquet in my honor. Law number two.
A robot must always obey a human being. Where the hell did you do that? Because you told me to. For instance. You're gonna kill that guy. Of course, I'm a Terminator. Tell us what to do. Keep away, keep away. And if I don't, what will you do? You will obey our orders. You're not in a position to give any orders. Law number three. A robot must not let itself come to harm in order to protect a human being. Goodbye. Mulți oameni de știință avertizează asupra pericolului de a crede că mașinile inteligente vor fi conștiente în felul în care suntem noi oameni. În toate aplicațiile de până acum în care s-au folosit inteligența artificială, nu a fost implicat și ceva similar conștiință. Există încă o prăpastie uriașă între cele două noțiuni. Funcționarea creierului a fost îndelung studiată de pionierii inteligenței artificiale, dar felul în care se realizează legătura sutelor de miliarde de neuroni, capacitatea noastră de a simți medium, felul cum luăm deciziile, au crescut de milioane de ani de evoluție marcată de instinctul de supraviețuire. Am putea să accelerăm însă procesul de învățare al mașinilor, dotându-le cu emoții și instinctul de supraviețuire în programele lor? Atunci va trebui să acceptăm și faptul că ele vor gândi complet diferit de oameni. Profesorul japonez Shigai Kiyosa, unul dintre roboticieni importanți în lume, a creat pe roboți de diferite forme și dimensiuni, dar nu cum anumiți. Așadar, ce părere aveți de această perspectivă de a fi complet eliberați de o muncă? Munca aceasta dificilă, munca de a ne câștiga existența de zi cu zi. Ne-am putea întoarce la o viitoare perioadă de vânătoare și culegere a informațiilor? Doar atât? Deci, și la o creație în general? Dacă plecăm de la această ipoteză, înseamnă că și omul va trebui radical remodelat, pentru că el este structurat să aibă o activitate musculară, să aibă și o activitate intelectuală. Deci dacă vom renunța la activitatea musculară, transferând-o, așa zișilor noștri, master slave roboților noștri, înseamnă că ne vom transforma întâi pe noi înseși. Dar vezi un aspect care trebuie luat în considerare. Explozia demografică, care la ora actuală se pare că nu poate fi controlată. Este vorba de ceea ce se întâmplă în China, în India, în Mexic, în Egipt, ca să dăm câteva din cele mai populate țări de pe mapa mond. Și să ne imaginăm că dacă fiecare locuitor al planetei ar fi dublat de cel puțin un robot, nu știu dacă ne-ar ajunge
Metalul. Nu, nu, suprafața Pământului, ca să putem să conviețuim împreună. De pildă, Japonia fabrică la ora actuală 700 de roboți pe lună. 700 de roboți pe lună. Este o cifră mare. Deci, dar problema este, se pot integra perfect în toate mediile acești roboți? Nu, eu aș vrea să spun câteva lucruri legate de această întrebare foarte la obiecta dumneavoastră. Putem noi fi înlocuiți în totalitate de roboți sau nu? Răspunsul meu este nu. Nu putem. Și nu putem pentru că e greu să gândim roboți care să preia absolut toate funcțiile noastre. Însă am putea spune, totuși, că roboții trebuie discutați sau analizați într-un context mult mai larg, în viitor. Noi nu discutăm aici numai robotul care preia niște sarcini. El trebuie să se integreze într-un sistem de fabricație. Progresele care o să apară în domeniul automatizării complexe a proceselor, progresele în ceea ce privește realizarea unor noi tipuri de întreprinderi. Noi nu vom avea întreprinderi ca acum. Acum. Vor fi reorganizate. Întreprinderea viitorului va fi cu totul altfel concepută. Și atunci robotul va primi alte sarcini. Operatorul uman va primi cu totul alte sarcini, mult mai complexe, pe care un robot categoric nu le poate prelua. Deci, părerea mea este că nu trebuie să ne temem. Ne temem de roboți. Trebuie să conducem cercetările de așa manieră încât robotul să ne fie util într-un anumit context, pentru ca ceea ce producem să fie competitiv, să fie performant, să ne ușureze sarcina. Mi-aș permite un lucru. Vedeți, până acum, în intervenție am încercat să abordez problema de poziția inginerului, a omului cu pregătire realistă și care sunt strâns cu ușa în chingile acestui imediat a unui real, chiar dacă el merge până la 50 de ani. Ați vorbit despre acești oameni care prefigurează un alt tip de viitor al roboților. Există această preocupare, ca scriitor de science fiction m-a prea pasionat, iar în călătorii prin lume i-am întâlnit și am vrut să văd ce, cum gândesc ei. Este cu totul altceva decât ne imaginăm noi pe roboții care sunt în industrial, în tehnică, într-o eficiență. Dau două exemple ca să mă înțelegeți. De pildă, se spune că vor apare acest nanorobot de care ați amintit și care vor intra în starea de sănătate a individului. Vor acționa la curățire, colesterol, pietre de ficat, vor funcționa, vom avea niște asistenți medicali incorporați. E o lume, e o posibilitate, este o șansă. S-a spus că, de pildă, în agricultură vor apare acești roboții care vor lucra la irigații, care își vor extrage apa, vor da plantelor, tot culturilor. Este un vis, din nou, într-o altă chestiune. S-a spus despre acești roboții care vor urmări evoluția psihomotorie a copiilor și vor fi în familie ca un fel pedagogi sensibili, spunându-ne nu știu ce, nu știu cum. Când? În 2300, în 2500, în 2900. Să știți că toate aceste lucruri sunt frumoase, numai când ne place să inventăm. Sigur, există o lume a acestor roboței care pot fi utili și care ne pot face foarte multe servicii. Deocamdată însă nu se dezvoltă decât cei casnici, cum s-au spus aici decât specialiști. Ăși cei care sunt cumpărați și vânduți, adică fabricile le fac, sunt luați în casă, au treburi precise, începând de la spălatul mașinii, până la plimbatul aspiratorului, prin cameră, care într-adevăr oprește copilul să ducă la instalațiile electrice și la aragaz, foarte util în această treabă, care pot fi parteneri de dialog, ăștia sunt, există. Dar să știți că aici competiția este cu calculatoarele moderne, cu programele moderne, în care se merge pe cu tot o altă linie decât în domeniul roboților. Se mai spune de forma aceasta că vor fi acei roboței cu informații culturale și care, cunoscând un universul spiritual, ne vor oferi microprograme adecvate spiritualității noastre. Doamne, dacă mi-aș visa să trăiesc 500 de ani, nu ca să-i trăiesc 500, ci după 500 să mai am o zi, aș vrea să văd cum va reacționa individul când roboțelul dumneavoastră să-i va spune: domnule, n-ai citit Dostoievski, astăzi îți citesc Dostoievski sau ți-l rezum. Asta este într-o lume utopică și în care este foarte frumoasă. Dar iarăși vă spun, un alt mare science specialist,
și l-ați vorbit de Asimov, a scris, să-l știți, admirabil, acel robot bicentenar, care este un robot senzațional, cel mai perfect robot care s-a creat și care acum trebuie să se apropie de cei 200 de ani și în care visul lui este să treacă de la creierul lui de iridium la un creier obișnuit uman neuronal. I se explică în felul acesta, limita lui biologică scade și va muri și el preferă să moară și să se întoarcă la om decât pentru această lume în care, Dumnezeule, mi se va întoarce pagina cărții și mi se vor da toate timpul sfaturi. Este împotriva firii umane. O lume în care acești nanoroboți ar apare și ne-ar domina, ființii umane ar rămâne strategic un singur lucru, să se sinucidă și să-i lase numai pe ei, că nu o să aibă ce să facă unii cu alții. Dar imaginați-vă ce ar însemna să avem un președinte robot. Da, scriitorii de science fiction și-au imaginat, considerând că ar fi cel mai perfect președinte. Nu, un președinte robot, fiindcă spune treaba aceasta, presupunem că ar fi unul care este infailibil, da, deci toate sentințele lui și incoruptibil, dar care, vedeți, nici n-ar avea nevoie de noi, de ăștia care mai greșim. Doamne, ar fi o lume foarte săracă, sigur, e dreptul lor, pentru că science fiction-ul te îndeamnă la o căutare, la o visare. Toți acești mari profesori care aveți aici în emisie sunt oameni care au citit această literatură pentru a visa, pentru a fi realiști, pentru a găsi antidoturi. Cum să spun, ei trec prin această lume. Da, și pentru a transpune într-un fel sau altul în realitate, pentru că ceea ce acum 50 de ani era pur science fiction, Asimov și-a scris prin anii 40 povestirile lui despre roboți și toată lumea le-a considerat un science fiction. Nu cred că și-ar fi închipuit mulți care îi citeau atunci romanul, că iată, peste 50 de ani, noi vom construi roboți și nu orice fel de roboți, roboți care ne seamănă și uneori ajung la performanțe uluitoare, cum este acea mașină care a reușit să ne învingă într-un domeniu. Vizionarii să știți, scriitorii de Jules Verne, Wells, și să știți Sapec, că da, se lucrează pe acum, da, și în science fiction, cunosc oameni care lucrează în Occident, la acel univers de antiroboți care să paralizeze roboții, industria roboților, dezvoltarea lor, așa cum există la tunelul timpului oameni care păzesc întoarcerea în trecut, este care să blocheze această dezvoltare a roboților. Și există instituția antirobotică centrală a lumii și care este un fel de Dumnezeu care urmărește toată această chestiune pentru că ei pot deveni mai periculoși decât virusii. Spuneți-mi, există această perspectivă de a combina omul cu robotul pentru a crea o ființă superioară numită androidul și care într-un final ar putea să devină și nemuritor, o nemurire electronică prin transferarea conștiinței într-un super creier al viitorului, dezvoltarea tehnicii de calcul a microprocesoarelor este uluitoare. Se face prognoza că un microprocesor în anul 2010, deci foarte aproape de noi, va avea puterea de calcul echivalentă cu puterea de calcul a tuturor calculatoarelor existente acum pe Pământ. Și dacă ne închipuim că acest progres va continua, este de așteptat ca într-un viitor poate mai îndepărtat un asemenea creier electronic să aibă capacitatea de a prelua, dacă nu de a simula, creierul omenesc. Deci, în ce măsură se poate imagina o combinație între om și robot în forma acestui android? O combinație practică. Deci, din punctul meu de vedere, cred că dacă vom reuși să descifrăm mecanismele funcționării, în totalitate, mecanismele funcționării creierului uman, atunci am putea să gândim și o soluție de sistem în care inteligența umană să poată fi emulată cu ajutorul unui asemenea sisteme. Categoric, dacă reușim, din punct de vedere al inteligenței, să dezvoltăm asemenea sisteme, am putea să atașăm acestor sisteme inteligente și structurile mecanice cu multiple grade de libertate, astfel încât acest ansamblu să devină mult mai performant. Dar asta este de domeniul viitorului.
Se preconizează ca în 50 de ani să reușim să înțelegem foarte mult. Este un viitor care a început astăzi, aș putea spune, pentru că sunt multe, de pildă, exemple de cercetări care privesc înlocuirea ochiului uman cu un dispozitiv electronic care ar putea foarte bine folosi celor care au defecte vizuale, chiar celor care nu au văzut niciodată. Vor fi exemple pe care le vom da în documentarul nostru. Sunt proteze mecanice pentru picioare, pentru brațe, pentru mâini, care se lucrează, sunt puse în practică astăzi. Eu am un singur gând și cred, o lansez ca provocare, și că cred că cercetările au și început, dar vor merge exploziv, odată cu cunoașterea sistemului neurocerebral, la protezarea sistemului neurocerebral, astfel încât individul care are posibilitatea să-și cumpere aceste proteze intelectuale, acces, să aibă posibilitatea să vorbească toate limbile, să aibă acces oricând la toate, asta, cum să spun, printr-o informare care nu-i ține de un aparat din fața lui, adică de potențarea capacității neuronale și a sinapselor, pe care la ora actuală noi le folosim cam 80%, se consideră. Intrăm în zona, într-adevăr, a utopiilor, în care există utopii negre, utopii albastre, roz n-am auzit. Dar această utopie a roboților este una negativă? Este o distopie? Sau poate fi o utopie, într-adevăr? Este solicitantă și este stenică și necesară și binevenită. E stimulativă. E stimulativă pentru creația umană și pentru dezvoltarea cunoașterii. În orice caz, a încercat să-ți reproduci o copie cât mai fidelă reprezintă un ideal pe care probabil de la Adam și Eva l-a urmărit generații întregi. Cu alte cuvinte, realitatea ar putea să întreacă cu mult imaginația și spaimele noastre. Și spaimele noastre, așa cum veți vedea în continuare dintr-un ultim documentar al emisiunii. Nexus 6, combat model, optimum self-sufficiency. They were designed to copy human beings in every way except their emotions. And the designers reckoned that after a few years, they might develop their own emotional responses. So they built in a fail-safe device. Which is what? For your lifespan. Cercetătorii au trebuit să aflu mai întâi până în cele mai mici detalii cum funcționează ochiul omenesc, când lumina pătrunde în ochi este concentrată pe cristalii care transformă imaginea într-o multitudine de semnale electrice. Apoi aceste semnale ajung de-a lungul nervului optic în cortexul vizual din spatele creierului, unde imaginea este decodificată și înțeleasă. Planul roboticienilor este să lege o cameră video miniaturizată cu o mică chip implantată în zona corpului. Parcurs.
Dar dacă la ochii electronici cu care urmează să fie înzestrați roboții humanoizi sau androizii viitorului, mai este de lucru aproape 10 ani, există alte componente artificiale în corpul uman care funcționează aproape de normal încă de pe an. Quite an experience to live in fear, isn't it? That's what it is to be a slave. Untapped and incredible. I've seen things you people wouldn't believe. Attack ships on fire off the shoulder of Orion. All those moments will be lost in time. Like tears in the rain. Time to die. Aceasta a fost povestea roboților și androizilor, copiii noștri spirituali și utopia pe care poate o vom construi împreună. Dar dacă povestea va fi sau nu adevărată, numai viitorul în care cu toții suntem nevoiți să ne petrecem restul vieții va stabili cu certitudine. La revedere!
Defense.